Bine v-am regăsit la partea a doua. De ce mi-a fost frică, de aia n-am scăpat. Era prea mult să fac un videoclip de o oră, cel puțin. Așa că l-am împărțit în două. După cum ați văzut, partea întâi am făcut-o, am rămas în această zonă. Și acum am să vă arăt cum fac partea asta și partea de șnur. Am mai vrut să vă mai spun ceva. Pentru că eu v-am arătat firul acesta și v-am spus că vreau să mai fac una cu el. Am lucrat așa un eșantion ca să puteți vedea cum arată. Lucrat cu același tip de andrele. Din punctul meu de vedere arată foarte bine, dar ca să fie cumva puțin mai plin, ca modelul acesta, că ăsta are în el un pic de puf, pe când acesta nu este chiar așa pufos, eu am zis că i-aș pune lângă un fir de mohair cu mătase. Nici așa nu arată absolut deloc rău. Și acum zic să continuăm cu partea numărul 2. Pentru a face partea asta pentru șnur, vom avea nevoie de andrelele cu care am lucrat, de o croșetă, ca să ne fie mai ușor să facem ochiurile și să luăm ochiurile și de un fir cât mai în contrast cu firul cu care lucrăm, ca să ne fie ușor ulterior să vedem ochiurile. Veți vedea de ce spun asta. Și acum, cu firul de lucru și cu croșeta ne vom duce aici. Acestea sunt ochiurile noastre pe care le-am închis. Și ne vom duce aici cât mai aproape de margine, introduc croșeta, nu contează numărul de la croșetă, important e să vă ajute foarte bine să scoateți firele. Și scoatem un ochi. Și acum ce facem? Luăm firul ăsta de contrast, îl punem aici și îl vom răsuci peste firul nostru de lucru. Și după fiecare ochi scos cu croșeta va trebui să răsucim cu firul de contrast. În următorul ochi mai scot unul, mă duc și iau firul de contrast și îl răsucesc peste. Următorul ochi. Iau firul de contrast, răsucesc peste. Fac așa toate astea aici în linie dreaptă și după aia aici vă spun ce avem de făcut. Voi trece aceste ochiuri pe andrele. Și lucrăm mai departe. Acum va trebui să luăm ochiuri pe aici. Încerc să trag asta mai aproape să vedeți. Deci aici sunt primele ochiuri lucrate și aici este ochiul de margine pe care l-am tot luat noi nelucrat la începutul de rând. Și vom face în felul următor. Aici este ultimul ochi de la partea asta dreaptă și aici vedeți că este un spațiu așa mai mare. Ca să nu-mi rămână spațiu așa mare, voi lua ochiul acesta și voi scoate un fir pe aici și trec iarăși firul acesta peste. Și acum, pe ăsta de aici îl sar și mă duc în următorul și scot alt ochi. Și iarăși trec firul peste. În următorul ochi, iarăși sar. Mă duc în acesta și mai scot un fir și îl trec peste.
În următorul, iar îl sar și îl fac în următorul ochi. Și mai sar unul, deci sar ăsta de aici și mă duc aici și mai scot un fir. Și iarăși trec firul ăsta peste. Și avem 1, 2, 3, 4 ochiuri sărite. Și acum facem, câte am zis? 1, 2, 3, 4. Și acum îl avem pe acesta, ne ducem în următorul, nu mai sărim ochiuri. Mergem aici și luăm 1. Deci avem doar 4 ochiuri pe care le sărim, da? Și acum am sărit, adică ultimul e sărit aici și avem 1, 2, 3 ochiuri. Și după al treilea sar 1, da? Aici este iarăși 1, îl sar și fac în următorul. Și de aici încolo, așa va trebui să facem pentru toate ochiurile. Să facem 3 și 1 îl sărim. Deci am sărit aici 1. Când lăbărțez așa se cunoaște că am sărit aici 1. Și avem 1. Ne vom duce aici între și îl vom lua pe celălalt. 2. Și în următorul 3. Și pe urmă iarăși sărim 1. Am cam strâns ochiurile astea. Deci am 3. Acum va trebui să-l sar pe cel de aici. Și mă duc în următorul. Și tot așa, 3, sar 1, 3, sar 1. Întotdeauna nu uitați să răsuciți firul. Și acum voi trece toate ochiurile astea pe Andreea și vă arăt ce se întâmplă cu firul ăsta de contrast. 2, adică nu are rost să le număr că nu are foarte mare importanță. Dacă vă uitați aici pe spate, se formează niște bucle. Buclele astea ne vor ajuta la final să creăm tubul prin care vom trece șnurul. Dar deocamdată vom continua să luăm în felul acesta ochiurile pe andrele până ajungem în partea asta la altă. Și să vă mai explic ceva. Aici sunt ochiurile acelea, am sărit 1, 2, 3, 4, da? Și dacă vă uitați aici unde avem scăderile. Deci în zona asta va trebui să luăm un ochi, unul sărim, unul luăm, unul sărim. Și după ce vom face astea 4, avem 3 ochiuri, sărim 1, 3 ochiuri, sărim 1. În același fel vom face, deci 3 ochiuri, sărim 1 până ajungem în partea asta la altă. Și aici vom avea un ochi, unul sărim, un ochi, unul sărim, un ochi de 4 ori, da? Deci vom avea 4 ochiuri peste care am sărit, urmate de câte un ochi luat pe andrele. Eu fac treaba asta de jur împrejur, eventual vă arăt în partea elaltă iarăși cum sărim unul, deși nu cred că mai e cazul. Ajung la partea unde va trebui să sar câte unul, dar aici am făcut 3, sar una, și acum avem 1, sar pe următorul, fac aici un ochi, îl sar pe următorul, fac aici un ochi,
Sar pe următorul. Și voi încerca să fac aici un ochi. Nu știam dacă am mai răsucit pe spate. Și am 1, 2, 3, 4. Și acum iau de aici 1. Aici al doilea. Și aici deja este partea unde am închis ochiurile, mergem în linie dreaptă, cum ar veni. Aici. Asta mi se pare cumva partea cea mai dificilă a proiectului. Toate celelalte merg ca unse, aici mi se pare că parcă bați un pic mai mult pasul pe loc. Până iei toate ochiurile astea înapoi pe Andrele. Eu am început acest proiect ieri undeva la ora 6 și în acest moment e 5:30 ziua următoare. Deci aproape au trecut 24 de ore de când l-am început. Dar de lucrat efectiv, ieri am lucrat vreo 3 ore și astăzi, aici voi face ultimul ochi. Și astăzi am lucrat, nu știu, vreo 4, 5, 6 și ce mai am de lucrat. Deci eu cred că în vreo 8 ore, 8-9 ore ar cam trebui să fie gata o glugă din aceasta și probabil că și mai repede dacă stai doar de ea. Eu am mai făcut și mici pauze, am mai și când tricotez în afara camerei mai stau și mă mai uit și pe net câteodată sau îmi pun câte un videoclip pe YouTube și mă uit acolo și câteodată îmi dau seama că mai stau și doar uitându-mă fără să mai dau și din mâini. În acest moment am terminat de toate ochiurile astea pe Andrele. Firul, dacă vreți, îl tăiați și îl legați aici să nu vă scape de pe Andrele, dar pe mine cum nu mă încurcă, doar îl pun aici înăuntru în glugă și îl las așa. Voi lua marcatorul și îl voi pune aici și din acest moment începem să lucrăm circular toate ochiurile pe față. Deci nu avem nimic altceva de făcut decât ochiuri pe față. Dar voi face 2 rânduri sau 3. Acum nu știu exact câte o să fac. Trebuie să le fac și ulterior să văd cam cum îmi place mie pe unde se așează lucrul, ca să pot să fac orificiile pentru șnur. Practic, cum acum nu trebuie să vă arăt nimic, lucrăm circular 2-3 rânduri, vă spun imediat câte am lucrat exact și vă arăt și cum fac acele orificii prin care vom introduce ulterior șnurul. Am lucrat 2 rânduri cu toate ochiurile pe față și acum fac 1, 2, 3, 4 ochiuri pe față, jeteu, 2 ochiuri împreună spre stânga și lucrez în continuare toate ochiurile pe față până cu 6 ochiuri înainte de marcator. Am ajuns cu 6 ochiuri înainte de marcator și vom face în felul următor: 2 împreună spre dreapta, jeteu și ochiuri pe față. Și de acum încolo lucrăm doar ochiuri pe față până vom avea dimensiunea dorită. Adică aici nu este o regulă cât de lat să fie. E în așa fel încât să vă placă vouă cum arată.
vom lucra, eu practic acum sunt la al 4-lea rând, JT-ul. JT-ul îl lucrăm pur și simplu pe față și vedeți aici rămâne un orificiu foarte mare. Foarte mare. Nu e chiar foarte mare, dar rămâne așa cât să ne poată intra cordonul ulterior. Eventual o să vă arăt și cordonul cum se face. Sunt aproape sigură că acest tutorial va avea în realitate 2 părți, nu doar una. În momentul în care aici aveți suficient de lată această bentiță ca să o îndoim și să putem coase cu ochiurile astea de aici, vă opriți. Eu o să vă spun imediat câte rânduri am făcut sau câți centimetri, că poate e mai simplu în centimetri decât în rânduri. Am lucrat în final 9 rânduri și în centimetri sunt cam 5 centimetri jumătate. Deci da, 5 centimetri jumătate, cam așa. Și acum ce va trebui să fac este să tai un fir foarte lung. Dacă adineauri am tăiat vreo 2 metri, cam tot așa. Tot de frică să nu cumva să rămân fără suficient fir. Și voi lua acul și vom face cum am făcut și în partea de sus, doar că acum pe partea de jos nu avem ochiuri, ci avem aceste barete. Și acum pentru a încheia ochiurile astea, firul vine din acest ultim ochi. Și aici sunt ochiurile astea luate pe firul de contrast. Și ce va trebui să facem? Prima dată ne vom duce în acest fir în felul acesta. Deci duc acul așa. Și mă întorc aici la primul ochi de pe Andreea și voi scoate acul în felul acesta. Încercați să vă uitați cum fac, pentru că l-a explicat, nu prea știu dacă o să vă explic eu cel mai corect. E ca și în partea ailaltă sus, doar că nu avem ochiuri pe 2 andrele. Și acum am scos pe aici, mă duc tot la primul ochi și introduc invers acul și prin următorul ochi trebuie să-l duc din spate în față. Dacă vă e greu să faceți așa, îl scoateți prima dată în felul ăsta și ulterior vă duceți așa pe aici. Încercați să nu prindeți firul de contrast, ca să nu fiți nevoiți după aia să-l tăiați, nu de altceva. Și acum mă duc la ăsta și îl dau jos de pe Andreea, introducând acul așa, și mă duc la următorul din spate în față. Și în felul acesta vom face până la final. Acum mă duc aici și introduc acul așa și în următorul îl introduc invers. Și trag pentru a închide. Cu răbdare, că nu ne grăbește nimeni, să facem aceste ochiuri cât mai bine. Și acum, în față e mai simplu, că se vede foarte simplu pe ac. Dacă v-ar fi mai ușor, puteți ochiurile astea de aici să le luați toate pe andrele. Și acum mă duc iar aici cu acul. Prima dată așa și după aceea în următorul îl ridic ca să-l vedeți mai bine în felul acesta. Eu sper că s-a înțeles. Facem așa de jur împrejur
și ne vedem la final. Și așa arată proiectul nostru terminat. Eu i-am făcut deja și șnurul și l-am pus. O să vă las o poză ca să vedeți rezultatul final, că aici în cadru nu prea se vede. Și acum să vă mai zic și cum fac șnurul. Șnurul există posibilitatea să-l facem cu andrelele și la andrele s-ar face în felul următor. O să dau asta la o parte și o să vă arăt cum s-ar face la andrele. Punem 3 ochiuri pe Andreea și pur și simplu, dacă aș avea andrele cu 2 capete sau un fir mai scurt, trag în felul acesta de ac și lucrez toate ochiurile pe față. În felul acesta. Odată lucrate pe față, împing din nou Andreaua să-mi vină ochiurile în același fel pe ea. Și iarăși le lucrez pe față. Deci asta e metoda prin care facem I-cord cu andrelele. Indicate sunt andrelele cu 2 capete, dar în cazul în care nu avem, uitați că mă pot descurca și cu genul ăsta de andrele. Și practic așa avem șnurul tricotat. Asta ar fi o variantă și iasă în felul acesta, da? Bun. Acum, eu aici am făcut cu croșeta. Și cu croșeta cum faci? Iei o croșetă, iei și din interior și din exteriorul bobinei firele, le pui unul lângă altul și faci un ochi de lanț. Aici cred că a prins în fine, ați înțeles ideea. Fac un ochi de lanț. Aici n-ar trebui să rămână atâta spațiu, dar văd că a prins-o. Din asta acum va trebui să tai firul. Și în momentul ăsta împărțim firul în 2. Da? Deci am făcut primul ochi de lanț cu ambele ochiuri și acum îl împărțim în 2. Și vom face în felul acesta. Cea de jos o dau în felul ăsta peste croșetă. Și cu cea de sus fac un ochi de lanț. Din nou, cea de jos o dau peste croșetă și un ochi de lanț. Cea de jos peste croșetă. Și întotdeauna în felul acesta, da? Din față în spate și trag. Din față în spate și cu cealaltă trag. Din față în spate și trag. Și ne iasă genul ăsta de șnur. Se face foarte repede, mi se pare chiar că e mai repede și cumva mai subțire decât cel tricotat, da? Deci așa arată. Pentru proiectul ăsta este perfect. Sau mai există varianta cu aceste mașini. Din păcate, firul ăsta am încercat să fac cu el și se tot agață. De asta am renunțat la ideea de a lucra cu astea, dar orice alte fire merg foarte bine cu mașina asta. Și iasă genul ăsta de șnur. Acestea sunt făcute cu niște fir de acril. Deci pe astea nu le agață. În schimb, ăsta, probabil fiind mai gros, mai pufos, mai nu știu, sau poate n-am avut eu suficientă răbdare, dar am încercat și nu mi-a ieșit. Dar vedeți că cu alte fire iasă chiar frumos. Puteți face șnururi din astea foarte mari și ulterior să le croșetați sau să le tricotați și să faceți anumite proiecte cu genul ăsta de șnur. Deci cam asta ar fi tot ce avem de făcut pentru a avea o astfel de balaclavă, glugă sau
cum ați vrea voi să o numiți. Eu vă mulțumesc din suflet pentru vizionare, vă doresc sănătate multă, spor în tot ceea ce faceți și să ne vedem cu bine la un nou tutorial.